Bună ziua! Astăzi vom vorbi despre domnul Moldovei Miron Barnovski, cu ocazia împlinirii a 390 de ani pe 2 iulie de la moartea sa în condiții tragice la Constantinopol. Invitatul de astăzi este domnul Ion Muscalu, scriitor și membru al Uniunii Scriitorilor din România. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Propun să începem direct discuția și vă rog să-mi spuneți cine a fost Miron Barnovski și care este obârșea lui. Miron Barnovski a fost strănepotul lui Ștefan cel Mare. După bătălia de la Obertin, Petru Rareș, în 1541, căsătorește pe domnița Maria cu Ion Moghilă, un logofăt al vremii sale. Nunta a avut loc la curtea domnească din Hârlău. La nuntă, domnul Petru Rareș i-a dăruit fiicei sale satul Fetești, este satul copilăriei mele, și 7 fălci de vii din dealul Vodău. Falce este egal cu 1,42 hectare, deci cam aproximativ 10 hectare. Prin însoțirea celor doi, a domniței Maria și a logofătului Ion Moghilă, au rezultat 4 copii, 2 domnitori, Ieremia și Simeon Movilă, mitropolitul Gheorghe Movilă și o fică, Șcheauca sau Ana, care s-a căsătorit cu un atman venit, care l-a însoțit pe Petru Șchiopu, venit din țara românească. Este cel care a ctitorit mănăstirea frumoasă din Iași, Balica, Melinte Balica. Ei au avut o fică, singura lor fică, Elisafta, care nu este alta decât mama lui Miron Barnovski. Deci Miron Barnovski era nepot de văr, sau de vară mai corect spus, cu Petru Movilă, viitorul mitropolit, cel care a înființat la Kiev societatea duhovnicească, colegiul duhovnicesc de acolo, transformat mai târziu de țarul Petru cel Mare în Academia Duhovnicească de la Kiev, foarte importantă pentru învățământul duhovnicesc din acea perioadă. Deci, Miron Barnovski, născut în anul 1590, este strănepot al Măriei sale. O să domnesc din toate punctele de vedere. Corect. Îndeplinea toate condițiile pentru tron. Care au fost dregătoriile pe care le-a ocupat Miron Barnovski și care a fost contextul ajungerii sale pe tronul Moldovei? Da. El în timpul vieții sale a îndeplinit mai multe dregătorii, începând cu cea de ceașnic, deci de paharnic, de staroste de cernăuți, de pârcălap de hotin și în vremea domniei lui Mihnea Vodă a fost mare hatman. Mihnea era săracul bolnav, suferea de gută, deci camciuc de picioare. Și atunci Miron Barnovski îndeplinea foarte multe funcții și îndeplinea foarte multe îndatoriri care nu erau numai ale lui. S-a dovedit un om vrednic, un om priceput, un mare diplomat. De fapt, când era pârcălap de hotin, cetății Măriei sale de acolo, de la Nistru. Punct strategic foarte important. Foarte important, este drept. Întotdeauna când pomenesc de hotin, mă duce gândul la Doina lui Eminescu, dar trecem peste asta. În acel timp a avut loc o bătălie între poloni și turci și Miron Barnovski, cunoscând foarte bine limba polonă, limba turcă, a mediat pacea dintre turci și poloni. A fost răsplătit pentru asta și de Osman al II-lea,
și de polonezi. Fiecare a făcut daruri, moșii și alte beneficii care le-a dobândit în urma acestui. El a fost făcător de pace, așa este cunoscut în literatura de specialitate. În timpul domniei, Radu Mihnea a fost nevoit să mute capitala de la Iași la Hârlău, timp de 4 ani de zile, 1622-1626, Hârlău a fost capitala Moldovei, pentru că polonii, năvălind în Moldova, au distrus mai multe localități, inclusiv Iașul, a incendiat curtea domnească de la Iași, atunci a fost nevoit să mute cu întreaga curtea sa la Hârlău. Hârlău fiind reședință domnească. Corect. Acolo s-au petrecut și câteva evenimente. Spre exemplu, Radu Mihnea ar fi vrut să-l căsătorească pe Maria sa, pe Barnovski, cu fiica sa, cu Catrina. Radu Mihnea era domnitor și în țara românească și în Moldova. În țara românească rămăsese soția lui cu unul din copii, din băieți, iar aici el, în Moldova, era însoțit de Catrina, o zvăpăiată de copilă, care s-a îndrăgostit de un dârvar, de un om de curte de acolo, a fugit noaptea din castel, din palat, a coborât pe o funie înlodată, jos a așteptat-o iubitul cu un cal, au încălicat și au luat-o, au fugit spre Neamț. Domnitorul a poruncit imediat să înființeze o poteră și a trimis-o pe urmele lor. I-a ajuns undeva la Pod de Lut. Acolo este o distanță între Heci și Hârlău, podul lui Contâș, de aici, de la Bahlui, 16 km, aproape o cale de poștă, era drumul domnesc, era cea mai scurtă legătură între drumul Creesc, de acolo de sus, care mergea la Lvov, și drumul Tătăresc, de aici, de pe Valea Bahluiului. Ei au fost surprinși în Poiana Cervului, am fost acolo, este un loc extraordinar, de la Pod de Lut. Pod de Lut, un loc în pădure acolo, unde dacă te prindea o ploaie, caii rămâneau fără potcoave, iar oștenii fără ciubote, pentru că era un hlei de la... Deci Podul de Lut de acolo. Îndrăgostiți au fost osândiți, dărvarul, căierul de acolo, omul de curte, a fost decapitat pe loc spre vegherea faptei, iar Catrina a fost trimisă la mănăstire, s-ar părea la mănăstirea Vorona, din apropiere. După ce a murit Radu Mihnea, în 1626, într-o zi de 13 ianuarie, chiar într-o sâmbătă, ea a fugit de acolo din mănăstire, s-a fost ajutată și a ajuns la Stambul și s-a căsătorit cu nimeni altul decât cu Moise Moghilă, fratele lui Petru Movilă. Am să revin la acest fapt pentru că ea a încercat să-l ajute în câteva rânduri pe Maria sa, pe Barnovski. După decesul s-a pristăvit, cum spune cronica, Radu Mihnea în 13 ianuarie, așa cum am spus mai înainte, și atunci boierii, într-un singur gând și într-un singur glas, l-au ales pe Miron Barnovski, domn al Moldovei. A făcut în timpul domniei sale, în scurta sa domnie, dovada unor calități deosebite, cu adevărat domnești,
a ridicat 4 mănăstiri, în Iași 3. Este Biserica Dormirii Maicii Domnului, din Târgul de Jos, din ulița Târbujenească sau din ulița Beilicului. Beilicul se referă la căpetenile turcești. Turcii nu aveau voie să cumpere pământ în Moldova, nu aveau voie să facă construcții și le era interzis să rămână peste noapte, să nopteze sub același acoperiș cu gheaurii. Și aveau o clădire specială. Este un monument acum acolo, este locul unde a fost decapitat la 1 octombrie 1777 Ioan Grigore Ica Vodă, cel care s-a opus răpirii Bucovinei, deci un alt martir al neamului românesc. Biserica Adormirii Maicii Domnului de acolo este prima, construită în 1627, este Biserica Bârnova, construită tot până sub Bolț, cum spunea un mare istoric. Ea a fost adusă din Istov, deci a fost terminată în vremea lui Dabija Vodă și a doamnei Dafina, o persoană foarte importantă, influentă și deosebită din acea perioadă. A construit după aceea biserica de aici, de pe ulița Măjarilor, a Pescarilor, vis-a-vis de Colegiul de Artă din Iași, cu hramul Tăierea Capului Sfântului Ioan Botezătorul. A construit după aceea, deci acestea sunt trei din Iași, biserica de pe Bistrița, atunci când s-a construit în barajul Bicaz, a fost mutată undeva sus în sat, într-un sat din apropiere. De asemenea, tot Barnovski a... Buhalnița, cred că. Buhalnița sau, da. Hangul exact. Buhalnița. Sau la Hangul, da. Am fost acolo, e foarte interesant și merită să fie văzută și popularizată imaginea acelei biserici. Este un preot tânăr, dar un mare sufletit și un mare patriot. De asemenea, Barnovski a isprăvit construcția începută de boierii moldoveni la Lvov. Este vorba de Stavropighia de acolo, deci era închinată Patriarhiei direct de la Constantinopol. Și foarte interesant, pentru că pe boltă, așa, scrie în limba română, a poruncit Miron Barnovski să fie scris în limba română, eu, Barnovski, Moghile Voivod, săvârșitorul Sfântului Lăcaș. Deci scris în limba română, dar cu chirilice. A contribuit de asemenea Barnovski la construcția zidului din prejmuire a turnurilor de colț și a turnului Clopotniță de la Mănăstirea Dragomirna, 1602, Anastasie Crimca, dar Barnovski are o contribuție, cu care se rudea de altfel, are o contribuție deosebită la construcția, la sistemul de apărare al acestui important monument. Aici, într-o vreme, s-a sălășluit Paisie Velicikovski, când s-a întors din Muntele Athos, cu călugării săi, cu oastea sa de călugări. În momentul în care Bucovina a fost răpită, cucerită de austrieci, în mai 1700, oficial 1775, a fost nevoit să părăsească mănăstirea și s-a retras la Secu, dar crescând numărul de oșteni pus în paranteză, de călugări, a preluat și stăreția de la Neamț. Lucrurile vă sunt foarte cunoscute, sunt convins de asta. Interesant, mă rog, sunt foarte multe lucruri. El a participat din poruncă
împărătească, din porunca sultanului, și la refacerea cetăților de la Cetatea Albă, spre exemplu, care a fost refăcută pentru prima dată la 1393 de fratele mai mare al lui Alexandru cel Bun. Mă gândesc acum la alte câteva lucruri care le-a făcut el. Este vorba de biserica Sângeap, deci nu cea care a fost reconstruită acum pe dealul Basaraba, puțin mai încolo, aproape de podul de Lut, a fost o biserică, o mănăstire, de fapt. Părintele Tincu, de la Hârlău, a încercat să protejeze acel loc și a ridicat o troiță acolo unde a fost construită biserica din 1393. Sunt lucruri, spre exemplu, vreau să vă spun câteva lucruri și despre Oceacov. Oceacov este un port la Marea Neagră, dincolo de Odessa, spre gurile Bugului, care a aparținut într-o vreme Moldovei. Duca Vodă, la 1572-1580 chiar, era domnitor al Moldovei și hatman al părților de răsărit. Ucraina, da. Ucraina. Cum caracterizați, revenind la domnia lui Miron Barnovski, cum caracterizați din punct de vedere politic și social acea perioadă de început de secolul al XVII-lea în Moldova și cum s-a raportat Miron Barnovski la acea perioadă din punct de vedere al domnului țării? A fost un om cu suflet mare și un domn vrednic. A protejat mica proprietate, țăranii din acea vreme și negustorii. A înlesnit revigorarea vieții sociale a Moldovei. S-a resimțit o sporire, o creștere cumva a întregii activități și spirituale și nu numai. Domniile de până la Miron Barnovski au fost destul de scurte și au secătuit țara și au produs cumva o stare de dezordine. Și Miron Barnovski a fost cel care a făcut ordine și a restabilit și a statuat multe lucruri care au pus țara pe picioare, efectiv. Corect. Drept dovadă că în primăvara anului 1629, la solicitarea Marelui Vizir de a suplimenta tributul țării cu 40 de pungi de aur, un bacșiș. Da. Deci ăsta e obicei vechi, care l-am moștenit și-l păstrăm încă în activitatea noastră. 40, o pungă de galbeni însemna 500 de galbeni, deci o sumă foarte mare. Și atunci, pentru a nu împovăra țara, el a renunțat la domnie și s-a retras la moșia sa de peste Nistru, de la Ustie. Acesta fiind, practic, contextul în care se încheie domnia lui Miron Barnovski, refuzând împovărarea țării prin suplimentarea taxei de domnie acelui bacșiș, peșcheș, și a fost o renunțare de bună voie, s-au întâmplat anumite lucruri care au încheiat domnia. Cum caracterizați dumneavoastră? Da, el a părăsit, deci domnia s-a retras la Ustie, dincolo de Nistru. Boierii nemulțumiți de domnia lui Ilieș, în 1633, chiar de Sfântul Gheorghe, 23 aprilie, un grup de boieri s-au dus la măria sa, la Ustie, au reușit să-l convingă să se întoarcă în țară. Au ajuns în țară pe 29 aprilie, dar nu putea să acceadă la tron pentru că nu avea înleșnirea sultanului. A urmat o pregătire
precipitată, pe data de 3 mai, eu știu, cortegiul, așa, format din vreo 50 de boieri, îmbrăcați, dotați, așa, au plecat spre Constantinopol. Dar în această, un amănunt foarte important, în această perioadă, de la 29 aprilie până la 3 mai, în cele câteva zile, Miron Barnovski l-a încreștinat, l-a botezat pe Miron Costin. Iar după obiceiul vremii, noului născut, se dă numele nașului, a bunicilor sau a părinților. Se știe doar atât că Miron Costin, mărturisește el undeva, sunt născut în anul în care a fost aia Barnovski, deci 1633. Celelalte date nu se cunosc, da. Chiar dacă se fac afirmații, așa, dar se poate cumva aprecia. Motivul pentru care a plecat Miron Barnovski la Constantinopol era cel de a-l... A dobândi firmanul de domnie de la sultan. Domnie. Pentru că în acele timpuri tronul Moldovei se dobândea doar prin confirmarea sultanului și cu acordul sultanului. Vai de mine, nu numai atunci. Nu numai și atunci, acum mai la fel. Și acum la fel. Și până atunci. Și până atunci și de atunci încoace. Da. Și de aceea Miron Barnovski a fost chemat practic de sultan. Și a început călătoria sa, care va fi și ultima călătorie, spre Constantinopol, tocmai pentru a dobândi domnia din punct de vedere legal și a fi în da, regulă din toate punctele de vedere. Faptul că nu se simțea vinovat cu nimic față de înalta poartă, a plecat ca un om cinstit și bine intenționat. A trecut însă prin țara românească, la Matei Basarab, care era mai aproape și recent fusese la Constantinopol, l-a sfătuit să se întoarcă din drum. Știa pentru că da, pentru că vremurile nu-i sunt favorabile. S-ar părea că și viitorul domn al Moldovei, Vasile Lupu, ar fi uneltit la, eu știu, la pedepsirea lui, ca așa să folosesc un și... cuvânt mai acceptabil. Așa cum au uneltit și prințele Transilvaniei Gabriel Bethlen pentru a-l înlătura din prima domnie. Da. Și dar, tot felul de uneltiri. Matei Basarab l-a sfătuit să îl îndepărteze pe Vasile Lupu, pe vestiernicul, marele vestiernic, care făcea parte din acel grup. Când a ajuns la Constantinopol, a fost deposedat de toate bunurile și valorile care le avea și a fost întemnițat în închisoarea Edicule, a celor 7 turnuri. Atunci, în acea perioadă, el a scris testamentul, este primul testament din ierarhia domnitorilor Moldovei, foarte important, foarte interesant. Da. I-a cerut sultanul să se lepede de credința creștină. Era un motiv. Așa. Însă îi oferea diferite dregătorii în celelalte țări ale Imperiului, însă Barnovski a refuzat categoric și îl urma pedeapsa pentru atitudinea sa. Aici intervine ceea ce vreau să vă spun, intervine Catrina, care s-ar părea că era îndrăgostită de măria sa, a reușit. Și atunci, ca și acum și oriunde, cu bani a pătruns în temniță la el, a încercat să-l convingă să accepte, eu știu, cerința sultanului. Condițiile. Condițiile puse de sultan și el a refuzat categoric. A spus că vrea să-l ajute și poate să-l ajute să fugă din temniță, ceea ce era aproape imposibil. Așa, Barnovski a refuzat și acest lucru l-a dus la eșafod. Pentru faptul că n-a vrut să se lepede de credința creștină, sultanul Murad al IV-lea a poruncit să fie decapitat. Acest lucru s-a întâmplat în văzul mulțimii. Ceremonie publică, toată lumea a fost invitată, practic, să asiste la oroare. Iar sultanul de la fereastra
seraiului său a urmărit tragicul eveniment. Există și alte cauze în afară de refuzul domnului Barnovski de a renunța la credință? Există și cauze politice care ar fi putut conduce către decapitare? Era cumva un ghimpe în coasta Imperiului Otoman, Miron Barnovski? Cauze sunt întotdeauna să se găsesc. Mă refer la apropierea lui de Polonia și de indigenatul polon. Este adevărat. Că... Dar motivul ăsta a fost că n-a vrut să se lepede de credința creștină. În momentul în care a fost decapitat, calul său, un cal mare, alb, frumos, ținea la el foarte mult, care apare, de fapt, și pe fresca din Biserica Adormirii Maicii Domnului, de aici, din Iași. Calul său, care era legat în grajburile sultanului, a spart staulul de acolo, a rupt legăturile alea, a alergat în galop până la locul sacrificiului, spune legenda, s-a înălțat în două picioare, a nechezat și a căzut mort lângă trupul stăpânului său. Foarte interesant că în acea perioadă s-au produs câteva evenimente tragice. Spre exemplu, a izbucnit un incendiu care, spune cronicarul, a mistuit peste 30.000 de case în Istanbul. A fost un cutremur puternic care s-a simțit și la Iași. Mama domnitorului, care se afla în rugăciune în Biserica Adormirii Maicii Domnului de aici din Iași, în momentul în care a văzut că s-a fisurat peretele unde era reprezentat tabloul votiv, și-a dat seama că ceva grav s-a întâmplat cu fiul ei. Deci, decapitarea domnului Barnovski a avut cumva și momentul s-a simțit și prin fenomene supranaturale. Episodul cu calul, episodul cu tremurul și apoi incendiul, toate acestea au arătat sau au dus că au format o concluzie că Miron Barnovski a murit nevinovat. Așa se De fapt, sultanul, când se afla, spun cronicile, se preumbla împreună cu marele vizir prin grădinile seraiului, a mărturisit că am ucis un om nevinovat. Un om nevinovat. Trupul voievodului a rămas acolo, la locul faptei. Cel care a rămas până la Sfințitul Soarelui, era un obicei, da. Așa. Marele postelnic, Iancu Costin, care l-a însoțit, a făcut parte din grupul boierilor care l-a însoțit la Constantinopol și era un apropiat, deci nu numai rudă, cu măria sa. Ea a fost îngăduit să ridice trupul neînsuflețit al voievodului și l-a astrucat, cum spune cronicarul, l-a îngropat în Biserica Sfântul Gheorghe, în Patriarhia de Constantinopol, de acolo. Restul sunt supoziții. Că a fost adus în Moldova, de cine a fost adus, rămâne de dovedit. Da, sunt câteva ipoteze. Câteva ipoteze. Ori la ctitoria lui din Iași, ori la mănăstirea Dragomirna, sunt doar ipoteze. Da, s-au făcut săpături aici, la mănăstirea din Iași. S-au găsit câteva lucruri, dar încă nu sunt concludente aceste descoperiri. Este adevărat, Miron Barnovski și-a dorit să fie înmormântat la mănăstirea Dragomirna. Așa cum a precizat în testamentul făcut cu câteva zile înainte de decapitare. Da. Chiar dacă nu era neapărat ctitoria lui, dar a fost un loc de drag și da? El fiind cel care a împrejmuit și a edificat. Deci, nu numai financiar, dar
s-a preocupat în mod deosebit pentru a isprăvi construcția și împrejmuirea de acolo, de la Dragomirna. Împrejmuie-o cu ziduri, ziduri foarte utile pentru acele vremuri, scop de apărare, exact. Datorită și din cauza deselor neliniști care se produceau în țară. Spuneți-mi, vă rog, care este imaginea domnului Miron Barnovski în ochii posterității? Prin ce a rămas el cunoscut celor care i-au urmat? Întâi și întâi prin construcțiile sale, prin bisericile care le-a durat. Multe pentru scurtul timp pe da, care a domnit. Da, cei câțiva ani în care a domnit el, dovedește prin asta credința lui adevărată, dovedește puterea, capacitatea lui organizatorică, financiară, faptul că a reușit să facă, spre exemplu, el se afla cu oamenii, cu supușii săi și cu câteva mii de care la Cetatea Albă, dar în același timp se îngrijea și de celelalte lucrări din țară, de celelalte construcții. O dovedesc faptele sale, ceea ce a lăsat, ce fel de om a fost. Da, a fost un om de acțiune, un om corect, da. Un credincios, așa cum spune și cronica, că era observat deseori rugându-se da. în noaptea. Noaptea, în putere, da, spune. Și toate acestea sunt în legătură una cu alta și arată prin mai multe căi personalitatea și felul domnului, felul de a fi și caracterizându-l într-un mod pozitiv pe Miron Barnovski în ochii celor care au urmat și în ochii noștri și în ochii posterității. Este primul martir al neamului românesc, a urmat brâncovenii și Grigorii Cavodă. Sunt oameni care s-au sacrificat pentru credință, pentru neam și pentru țară. În mod conștient, știau ce îi așteaptă și cu toate acestea nu au abdicat, nu au renunțat, ci au mers până la capăt. Da. Vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție foarte edificatoare și cu multe învățăminte pentru noi. Și vă dorim numai de bine. Mulțumesc.